Bună seara toată lumea și bine ați găsit la un nou episod de Minecraft Parkour și altele. Așa. Hai să ne luăm parkour. Cum am spus, să filmez mai mult. Abonați-vă. Îl luăm pe ăsta, Crazy Parkour Run. Așa, intrăm pe Minecraft. Nu mă deranjează dacă pun asta aici. Asta e. Aici e începutul, nu? Rules. Uite ce este aici. Luăm tot, poate avem nevoie. Mă deranjează un pic aici. După cum vedeți, am skin de The Miz. Un kilo. Vedeți ce? Easy level. Se vede că e easy. Am ratat un pic acolo, dar îl trec de data asta. N-am fost eu atent. Așa. Eu sunt pe sigur. Cum am spus, eu joc pe siguranță. Adică nu joc ca Atomic cu Alex. Ce trebuie să fac aici? Deci joc parcurul ăsta și unul de adventure. Nu știu ce am. Așa am făcut și cu Alex, am filmat. Desigur, filmez și mâine, după cum știți, cu Andrei, Valentin, toți ăștia. Continui aici. Am revenit. Ore rest. Levels checkpoint. Hotare. Și pui. Aici, la fel. Deci au doar una. Nu știu pentru ce. Am murit. Ce se ia de la început, dar nu e greu începutul, deci mă reîntorc. Da, lasă-mă un pic. Da. Nu știu, am pus eu din greșeală acolo apă. Și am crezut, mamă. Deja 5 minute. O să filmez vreo 10 minute. Deci depinde de cât am timp. Mai filmez și mâine pe la 9. Sau chiar mai devreme. Cu Valentin.
dată. Trebuie să așteptăm să regenereze viața. Am pus așa apa acolo. Degeaba că nu trebuie apa. Hai altul, că nu am ce face aici. Nu de adventure mai tare. Adventure. Ce mai? Minigame. Uite asta, să supraviețuim Minecraft. Hai să vedem. Survival. O, tare. Le iau pe toate, să fiu sigur. În afară de ce știu eu iau. Chestplate. Pac. Ce aici? Cred că e o capcană. După cum văd, fiindcă nu văd nicio ieșire din ea. Pac. Așa. Ce trebuie să facem? Să supraviețuim. Avem 8 minute, deci putem să mai jucăm 6 minute. Iar de aici supraviețuim. Avem porci, avem o casă. Și mai știu deci n-am văzut. Un lapis. Pulsăm. Mai filmăm mâine pe asta. Trebuie să găsim altceva. Hai să găsim și altceva. Hai tot pe
parcur pe aici. King. Facem unul King? Hai să facem unul King. Aici nu mai sunt rupe, nu? Am revenit. Parcur King. Nu fac race. Diamond Team. Gold Team. Hai să aleg Diamond. Îmi place mai mult decât Gold. Desigur. Până acum perfect. Iau doar un stack. Și asta a fost tot parcurul King. Asta a fost tot? Nu pot să cred. Pentru asta hai să găsim altul repede. Că ăștia și-au bătut joc de noi. Pe aia poate să o fac oricine. Hai, se numește și King. Expert parcur, asta e foarte greu. După cum arată. Când mai filmăm 2 minute. Mamă. Dar nu înțeleg unde trebuie să ajung. Yes. Mai ce? Atât pentru azi. Ne revedem cât de aproape posibil. Adică mâine la 9 sau la 8. Deci, asta e tot. Pa!